la mănăstirea aia la Vașovia, acolo e foarte frumos, foarte curat, foarte îngrijită. Și cafeaua, dar știi că inițial au făcut numai ghereta aia mică de cafea. Downtown Reșița, după blocurile colorate. De înainte? Acum nici chiar le uște. Nu știu. Ceva acolo. Mergi, mă. Deci asta e tot din timpul UDR-ului aici, din anii 20 construită.